Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii decembrie. Iată că a venit și ultima lună din an. Așadar, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile natale. Totodată, vă reamintesc că acesta este un horoscop general, așadar tratați-l ca atare, iar dacă doriți analize astrologice personalizate, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să reușiți să aprofundați cât mai bine toate predispozițiile cu care ați venit în această existență, dragii mei. Înainte de a începe, vreau să vă urez tuturor sărbători frumoase, liniștite, binecuvântate și un an nou presărat cu împliniri, pace, armonie, bucurii și nu în ultimul rând cu foarte, foarte multă iubire. Haideți să începem! Merry Christmas! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Taur, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii decembrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul lunii este unul care va aduce în prim plan nevoia de a comunica mai mult sau de a schimba ceva în felul în care comunicați, în felul în care relaționați cu persoanele din jurul vostru, dar poate fi vorba și despre nevoia de a învăța ceva nou. Poate că simțiți că de ceva timp v-ați delăsat din acest punct de vedere și acum este momentul să testați apele, să spun așa, în legătură cu poate un anumit curs pe care v-ați dorit să-l parcurgeți de-a lungul timpului, dar nu v-ați găsit resursele necesare, nu v-ați găsit timpul necesar și atunci ați amânat acest moment. Iar acum poate fi un moment excelent în care voi să faceți ceva efectiv pentru mintea voastră, da? Să învățați ceva nou, să poate chiar să luați contact cu ceva ce deja ați învățat, dar să vă reamintiți acel lucru, da? Să-l restudiați. Totodată pot ieși la suprafață anumite secrete, anumite chestiuni din trecutul vostru. Pentru domni poate apărea în viața voastră o iubire din trecutul vostru amoros. O persoană cu care ați avut o legătură specială și care v-a marcat cumva parcursul vostru evolutiv din punct de vedere amoros. Iar acum, fiind și perioada sărbătorilor, cine știe, poate printr-un mesaj de la mulți ani, da, să vină către voi această energie care să vă aducă un suflu proaspăt, care să vă aducă o energie pozitivă. Nu este ceva care să creeze neapărat panică sau anxietate, însă este important să vedeți cum gestionați acest lucru, mai ales dacă unii dintre voi vă aflați deja în alte relații. Deci trebuie să vedeți acolo ce se întâmplă în interiorul vostru, ce anume se trezește în interiorul vostru, de ce se întâmplă acest lucru, da? Să încercați să analizați un pic lucrurile înainte de a acționa. Dar focusul pe început de lună este pe lucruri noi, pe a învăța, pe a schimba ceva, așa cum v-am spus, în felul vostru de a gândi, de a comunica, de a învăța, de a vă raporta la cei din jurul vostru și la persoanele de sex opus. Deci puteți avea ocazia de a modifica anumite tipare care nu prea vă mai sunt de folos. Merry Christmas! Mijlocul lunii pentru voi aduce emoții intense, deoarece în intervalul 12-13 decembrie luna vă va tranzita semnul zodiacal, iar acest lucru va crea posibilitatea de a intra mult mai în contact cu sentimentele voastre, cu trăirile voastre, cu chestiunile care mocnesc acolo în interiorul vostru.
Totodată, așa cum vă spuneam, se pot intensifica lucrurile în raport cu o persoană de sex opus, în special în cazul domnilor. Poate fi vorba despre, fie este vorba despre o reconfigurare a tiparului feminin pentru unii dintre voi, poate că vă dați seama că ceea ce ați ales până în prezent, la nivel de prezență feminină în viața voastră, nu vă mai este benefic, nu mai este compatibil cu modul în care voi v-ați dezvoltat sau cu modul în care voi ați evoluat. Iar acest lucru să creeze un soi de distanțare între voi și actuala parteneră. Așa cum vă spuneam și la începutul acestui video, poate fi vorba despre o prezență din trecutul vostru amoros care poate reveni acum pe parcursul lunii decembrie și care poate crea o stare de fluturaș, așa să spun, adică veți simți nevoia să discutați despre, să vorbiți, să vă exteriorizați, să vă comunicați emoțiile și chiar să vă bucurați până la urmă de această revenire. Dar așa cum vă spuneam, dacă sunteți singuri, atunci lucrurile sunt mult mai simple, puteți discuta direct cu această persoană, da, și puteți lămuri lucrurile. Dacă însă vă aflați într-o nouă relație, atunci trebuie să aveți grijă cum gestionați aceste lucruri și poate ar fi bine chiar să aveți o discuție deschisă și sinceră cu actualul partener în legătură cu situația prin care treceți. Indiferent despre ce este vorba sau în ce fel de situație vă aflați, sinceritatea este cea care va salva situația. Este foarte important să stabiliți cu claritate aceste lucruri pentru a nu răni persoanele din jurul vostru și pentru a nu vă pune nici pe voi într-o ipostază neplăcută, dragilor, mai ales că în acest interval de timp luna va fi exact înainte de apogeul său, pentru că în data de 15 decembrie va avea loc faza de lună plină din semnul vecin vouă, din zodia Gemeni. Asta însemnând multă încărcătură emoțională și cumva o energie pripită, care duce așa puțin către, să zic, decizii nu tocmai inspirate, bazate strict pe emoție și mai mult decât atât pe o emoție duală. Deci fiți cu băgare de seamă să nu vă păcăliți singuri, să nu vă furați căciula, da? Merry Christmas! Finalul de lună, dragilor, este ceva mai așezat. Atenția se va muta în sfera valorilor voastre, a sistemului vostru de principii și de credințe. S-ar putea să simțiți nevoia să schimbați ceva aici. Poate că anumite chestiuni după care v-ați ghidat până în acest moment al vieții voastre nu vă mai sunt de folos și nu considerați că nu mai aduc un progres real în viața voastră. De asemenea, puteți reflecta inclusiv la ideea de stabilitate, atât materială cât și emoțională. Da, va veni în prim plan acest gând, mai ales că vorbim despre perioada sărbătorilor, despre cadouri, automat și despre o sumă de bani mai mare pe care va trebui să o cheltuiți în această perioadă de timp. Așadar, încercați să vedeți cum sau ce anume puteți schimba în viața voastră, astfel încât să vă aduceți o stabilitate și mai mare în planul acesta material. Poate că pe lângă jobul vostru puteți să mai faceți și alte lucruri, atâta timp cât vă cunoașteți talentele și abilitățile voastre creative și pe care le puteți exploata, astfel încât să procurați și mai mulți bani acolo unde este cazul. Deci încercați să deveniți mai conștienți practic de calitățile voastre și fructificați-le din acest punct de vedere, astfel încât să vă creați o stabilitate și mai mare. Atenție, pentru că pot fi probleme cu persoanele de sex feminin din viața voastră. Dacă sunteți domn cu partenerele de cuplu, mare atenție, pot exista certuri, tensiuni, schimbări bruște de dispoziție. Pentru unii, fără să vreau să vă sperii cu ceva, dar pot exista discuții despre a pune punct unei relații. Da? Nu spun că se va întâmpla acest lucru neapărat la finalul acestui an, dar se pot iniția anumite discuții în direcția asta, pot fi cumva și bazate pe tensiunea care s-a acumulat de-a lungul anului și cumva acum în prag de sărbători ea izbucnește. Încercați să nu vă luați decizii pe final de an, decizii importante, decizii majore, așteptați să treacă puțin această încărcătură emoțională, astfel încât să vă luați decizia cea mai înțeleaptă și benefică atât pentru voi cât și pentru cei din jurul vostru. Dacă sunteți doamne, din nou atenție la alte doamne din jurul vostru, fiindcă pot exista tot felul de tensiuni, de certuri, de intrigi
secrete care pot fi aflate, da? Anumite chestiuni care au fost ascunse de voi și acum pot ieși la suprafață, sau din contră, chestiuni pe care voi le-ați ascuns și doamnele din viața voastră le pot descoperi în această perioadă. Deci fiți cu băgare de seamă, fiți cumpătați, astfel încât să minimizați pe cât de mult situații de acest gen. Vă conectați profund la prietenii voștri, la colegii voștri, la cunoștințele voastre, da, tot ce are legătură cu planul social și de asemenea puteți lua în calcul ceva mai serios obiectivele voastre pe termen mediu și lung, da? Ar fi bine să le structurați mai bine și să fiți mai atenți la ceea ce vă setați de aici încolo, mai ales că urmează și începutul de an, când este un moment extraordinar pentru a face acest lucru. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Taur în luna decembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. Haideți să vedem ce v-au pregătit acestea pentru luna decembrie, ce mesaje vă vor ghida. Și am vrut să iasă un mesaj. Wow! Oglinda. Cine sau ce declanșează ceva în tine? Iată ce mesaj profund. Da? Acele relații care simți că îți provoacă disconfort, acele persoane care te trigăruiesc foarte, foarte tare și care îți induc o stare de furie, poate, de frustrare, de gelozie, de posesivitate, se pare că oglindesc ceva puternic din interiorul tău și ai face bine să înțelegi ce anume, astfel încât să poți integra, să poți vindeca ce este de vindecat, astfel încât să mergi mai departe liniștit. Bun, dragii mei, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna decembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa! Merry Christmas!